Am reușit să îi conving pe toți prietenii mei, prieteni de familie, să doneze. Am vrut să ajut pe alți copii care trec și ei prin această boală, să aibă tot ce le trebuie ca să fie ok. Știind că acasă sistemul medical este și mai sărac în România, a început să-și pună întrebări, dar oare acasă cum s-au descurcat copiii? Dar oare acasă oamenii ce fac? Cum să duc la doctor? Ce fac dacă sunt bolnavi? A scris celor de la Bulgarii care au readaptat practic divizia de cosmetice în a produce doar gel dezinfectant pentru mâini. A scris unei companii care fabrică mâncare bio, parcă cu sediu în Elveția, și ei au făcut o donație. A scris la mai multe companii, dar din cele scrise, asta mi-amintesc, știu că i-au trimis cei de la Bulgarii, nu donație în bani, ci efectiv produsele, ei le-au expediat. Și chiar i-a răspuns foarte frumos CEO-ul firmei referitor la asta. Atunci când a avut bani, am ajutat-o să căutăm în mai multe oferte să fie cât mai competitive. Am vorbit cu cei de la Grigore Alexandrescu și ne-au spus că ar avea nevoie de teste rapide pentru COVID și atunci am ajutat-o să cumpere, să-i găsim furnizor pentru aceste teste. Și echipamentul medical au avut nevoie de foarte multe halate, cred că de personal medical și de vizită. Și la fel am ajutat-o să-și găsească un furnizor, că nu știa de la unde poate cumpăra, și am cumpărat echipamentele și am ajutat-o să le ducă la spital. Strângeam bani la școală, făceam prăjituri și le vindeam. Am strâns bani și pentru o familie care avea HIV, ca să aibă acces la tratament. Am tot făcut asta, am tot strâns bani pentru diferite cauze. La Fundația Innocenți, copiii aia, pur și simplu, le trebuiau medicamente, jucării, de exemplu, că aveau o cameră de jucat, dar n-aveau nicio jucărie în acea cameră. Erau toți ținuți 10 copii într-o cameră, fără părinți, fără nimeni care să le dea afecțiune, și noi am fost acolo și am stat 2 ore de fiecare dată și doar ne-am jucat cu ei, i-am făcut să râdă. Cred că totuși și asta face o diferență destul de mare, probabil că mai mult decât banii pe care i-am strâns. Noi am venit pe pământul ăsta să facem bine altora. Nu putem să ne facem bine doar nouă. Și în jurul nostru, noi am crescut, chiar și eu, care am crescut, nu știu, în Rahova, dintr-o familie cu putere financiară redusă, chiar și eu am fost un copil privilegiat. Am avut ambii părinți, m-au iubit, am fost liberă să fac tot ce vreau, dar este un privilegiu pe care nu mulți copii l-au. Și asta am încercat să învăț copiii mei, și Ana, cunoscând-o din burta mămicii ei, a crescut odată cu Alessia, cea mare, sunt născute la o lună diferență. Eu am ținut tot timpul să învăț copiii, să învăț și pe Ana și pe Alessia, că există o lume mult mai mare care are nevoie de ajutor, și că ei se pot implica și nu trebuie să se bazeze pe mine sau pe părinți, sau ei înșiși pot să schimbe lucrurile, și atunci este cea mai valoroasă experiență. Când tu știi singur că ai făcut ceva, tu, un copil care nu câștigi bani de nicăieri, care nu... Tu, cu cunoștințele pe care le-ai acumulat în școală, poți să ajuți alt copil care a fost mult mai puțin norocos decât tine să își pornească viața într-un mod normal. Am fost la Casa Salvați Copii de Paște și le-am donat dulciuri și acum lucrez la un proiect cu ei pentru vara asta, unde o să predau matematică și engleză, și am strâns mai mulți prieteni care o să predea alte materii, precum geografie, chimie, etc. O să facem o școală de vară de 2 săptămâni, cât să îi ajutăm să recupereze nu tot ce au pierdut, dar să îi ajutăm să recupereze măcar o parte din ce au pierdut din cauza virusului. Eu o fac pentru că îmi imaginez cât de greu a fost pentru acești copii care nu au acces la tehnologie, și în toată perioada de carantină practic s-a oprit complet. Peste 30 de ani te poți întâlni cu un adult care îți va spune: știi că eu, datorită ție,
am o familie astăzi pe care o pot întreține pentru că tu m-ai învățat să scriu, să citesc. Este, cum să zic, ce ai putea, cum ai putea să echivaleze această experiență. Înțelegi? Iar eu mă întâlnesc eu la rândul meu cu părinți cu, pe care, pe ai căror copii am ajutat și mă întâlnesc, știți, acum 15 ani, datorită dumneavoastră nu știu ce. Păi nu există să poți să cumperi acest sentiment cu nimic în lume. Mi-a pus întrebarea de ce o notă la pian sună diferit de aceeași notă la un alt instrument, la o chitară, de exemplu. Și, în primul rând, am aflat că atunci când produci un sunet la un instrument, de fapt, ce auzi este o combinație dintre un număr infinit de frecvențe. Deci, ai o frecvență fundamentală care e determinată de nota pe care o cânti. De exemplu, dacă cânti nota mi, poți să ai o frecvență de 81 de herți, doar că, în afară de această frecvență, se mai produc și alte frecvențe care sunt legate prin formula armonică. Deci, practic, a doua frecvență care se aude este de două ori cât prima, a treia frecvență de trei ori cât prima și tot așa este această relație matematică între ele. Asta ne arată că matematica poate explica orice, chiar și în domeniile la care te aștepți cel mai puțin. Beethoven, la un moment dat, a surzit, doar că era matematician și știa că să faci o melodie care sună bine, îți trebuie un raport între anumite note și așa a reușit să compună muzica pe care a compus-o. Se scriu copii de la vârsta de 13 la 18 ani, peste tot din lume, nu doar în Anglia, adică vin și din Asia, din America, din Australia, peste tot din lume. Și să scriu o aplicație unde te roagă și să scrii niște esee, de ce îți place matematica, de ce e folositoare matematica, cine te-a inspirat să faci acest videoclip și tot așa. Dacă treci și de această etapă, te publică pe Facebook-ul lor, unde videoclipul care primește cele mai multe like-uri este votat ca cel mai popular, deci câștigi acest titlu, să zicem, și restul sunt din nou evaluați de juriu din competiție. Dacă câștigi, te invită la un eveniment, un eveniment destul de mare, adică în anii trecuți a venit Benedict Cumberbatch ca să prezinte câștigătorul, adică e foarte cunoscut evenimentul în America. Practic câștigi o bursă de 250.000 de dolari, îți donează un laboratoriu la școala ta de 150.000 de dolari și profesorul care te-a inspirat câștigă 50.000 de dolari.